2020 AG Yeah. Eu să nu. Uite că am revenit după 2 ani de zile. După acești 2 ani eu am sânge sub pupile, pentru că nu mai dor nopți și zile și stau mai mereu cu gândul la tine. Ce faci? Ai mâncat? Îmbrăcat? Ești bine? Eu și acum am întrebări pentru tine. Oare mă mai iubești? Pardon, mai iubi vreodată? Sau și eu sunt o aventură apropiată? De ce nu te poți șterge din minte? Am făcut atât de multe jurăminte că nu te mai iubesc, că o să mă opresc, dar acest nu e un cuvânt, așa prostesc. De câte ori trec pe lângă tine, parcă tremură inima în mine. Știi ce e mai nasol e că o ai pe ea. Eu trebuia să fiu cea care te mângâia, dar nu contează, îți doresc multă fericire și sper ca într-o zi să te gândești la mine. Și dacă vei avea nevoie de ceva, contează pe mine, voi fi acolo pentru inima ta. Când îți va fi mai greu, poți să mă chemi, că noi fetele n-avem sufletul de lemn. Locurile mele mi-aduc aminte de tine și mă gândesc că va veni ziua de mâine. Poate va fi soare, așa sper, și să-ți pot da mai mult decât îmi ceri. Îmi pare rău pentru rău ce ți l-am provocat, poate mă voi ierta în viitorul apropiat. Va fi greu, îmi dau seama și eu, dar nu uita o vorbă, crede în Dumnezeu. Tot răul provocat azi de mine se va întoarce într-o zi, sper că va fi bine. Am o obsesie atât de bolnavă că m-aș plimba mai mereu pe stradă, numai ca să te văd cum zâmbești și să văd în ce fericire trăiești. Eu nu sunt fericită, nu ești tu lângă mine, dar toată fericirea ți-o dăruiesc ție. Am inima sfâșiată în două și când e soare la tine, la mine plouă. Încă mă gândesc la ce căprui, eu nu pot iubi ochii oricui. Ai tăi parcă au ceva, așa aparte, în ochii mei e atâta răutate. Poate voi mai reveni cu piese la adresa ta, până atunci inima îmi va urla. Sper să te gândești cândva la mine, până atunci la revedere, străine.